Bună ziua, dragi copii, și bine ați venit la Clubul Speranța Copiilor! Încet, încet ne apropiem de Paște. Până atunci, haideți să începem programul nostru cu un cântec care se numește Osana, Osana, Osana sus în cerul. Așa că, dragi copii, vă invit să o cântăm împreună. Intrarea lui Isus în Ierusalim. Când s-au apropiat de Ierusalim și au ajuns la Betfage, înspre muntele Măslinilor, Isus a trimis 2 ucenici și le-a zis: duceți-vă în satul dinaintea voastră. În el veți găsi îndată o măgăriță legată și un măgăruș împreună cu ea. Dezlegați-i și aduceți la mine. Dacă vă va zice cineva ceva, să spuneți că Domnul are trebuință de ei și îndată îi va trimite. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul care zice: spune-ți fiicei Sionului, iată, împăratul tău vine la tine, blând și călare pe un măgar, pe un măgăruș, mânzul unei măgărițe. Ucenicii s-au dus și au făcut cum le poruncise Iisus. Au adus măgărița și măgărușul și-au pus hainele peste ei și el a șezut deasupra. Cei mai mulți din norod își așterneau hainele pe drum, alții tăiau ramuri din copaci și le presărau pe drum. Noroadele care mergeau înaintea lui Iisus și cele ce veneau în urmă strigau: Osana, fiul lui David, binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului, Osana în cerurile prea înalte. Când a intrat în Ierusalim, toată cetatea s-a pus în mișcare și fiecare zicea: cine este acesta? Este Iisus, prorocul din Nazaretul Galilei, răspundeau noroadele. Bună, dragi copii! Astăzi o să facem un palmier de frunze și este foarte simplu. O să ai nevoie de o hârtie verde, foarfecă, un pix. Dacă nu ai foaie hârtie verde, puteți să folosești hârtie alb și să colorați. Și un buț, poate să fie mic, poate să fie mare, și lipici sau un elastic. Hai să facem. Trebuie
să îndoiți hârtie așa. Și atunci trebuie să desenați o jumătate de un frunze de palmier, așa. Acum trebuie să decupați. Așa de simplu este. Și acum puteți să faceți câteva triunghi. Doar să decupați așa. Puteți să faceți cum vreți. Acum avem o frunze. Trebuie să punem pe un băț. Și dacă aveți voie să folosești lipici pe bățul tău, așa cu buțul aceasta, atunci puteți să puneți cu lipici acolo. Dacă nu aveți voie să folosești lipici, așa ca cu buțul acesta nu am voie să pun lipici, atunci o să folosesc un elastic